Bună ziua, mă numesc Robert Mann. Bine ați venit în bucătăria mea. Pentru astăzi am să vă pregătesc un mușchi de porc umplut cu burduf. Să mergem puțin spre bucătăria românească. Acest mușchi de porc se poate umple cu diverse lucruri, adică cu o brânză gorgonzola, cu o brânză camembert, cu diverse umpluturi din legume sau chiar farse de carne. Am ales opțiunea aceasta ca să avem undeva și să mergem puțin cu tendința spre bucătăria românească, atât de frumoasă și atât probabil de neapreciată de multă lume. Pentru acest preparat o să avem nevoie de filet din mușchi de porc, bacon, e un bacon preparat de mine în casă, gătit în sous vide din piept de porc, unt, roșii verzi românești, avem un sos barbecue realizat cu trufe negre și vin roșu, reducție de vin roșu. Lapte, sare, piper și, bineînțeles, roșiile verzi o să le umplem cu un piure din legume românești. Ce înseamnă legume românești? Da? Înseamnă păstârnac, morcov, dovlecel și să nu uităm de ceapă. Am pus un pic de apă la fiert, foarte puțină apă, pentru că întotdeauna legumele le voi fierbe în apă cu adaos de lapte, iar spre final întotdeauna adăugăm untul. Haideți să începem cu piureul, după care vom continua cu mușchiul care o să-l umplem, da? Și o să finalizăm cu sosul. Luăm păstârnacul, îl tăiem puțin mai grosier, îl adăugăm deja direct în vasul în care o să-l fierbem. Să începem să dăm focul puțin mai tare. Așa. Piureul o să-l ajutăm și cu puțin cartof, pentru că amidonul din cartof știți că este cel care leagă foarte, foarte bine. Punem morcov. Iar spre final adăugăm puțin dovlecel. Voi ridica temperatura la foc, iar acum completăm cu lapte. Lapte și apă cam cantități egale, da? Puteți merge cu lapte chiar peste cantitatea de apă. Să adăugăm și puțină sare. Iar pentru un plus de savoare vom pune și un cățel de usturoi. Tăiem în două, el se va topi. Mai adăugăm și restul de lapte. Și dacă este nevoie vom completa cu apă. Reducem puțin focul, punem capacul, da? Și acum continuăm cu restul. Avem fileul de porc, da, care o să ne ajutăm cu ajutorul unei folii de prospețime. O să-l batem, o să-l aplatizăm. Uite că ne încurcă folia până o desfacem. Trebuie să avem răbdare, nu e nicio problemă. Așa este în bucătărie, întotdeauna apar lucruri imprevizibile. Bun. Deci fileul de porc, nu exagerăm la gramaj, întotdeauna 120-130 de grame este suficient, da? Să căutăm un ciocan de bătut, pe care
așa fel încât, vedeți, ea să fie foarte plană și foarte subțire. Da? Observați cum este. Acum, continuăm. Eu o să pun o brânză de burduf. Da? O brânză grasă de burduf, o brânză românească autentică. Dacă dumneavoastră doriți această umplutură, să o faceți tip rulou, să o umpleți cu altfel de brânzeturi, tot felul de brânzeturi, să o acompaniați cu diverse semințe, cu diverse condimente. Stați puțin că dă un foc, să reducem focul la diverse ingrediente, da? Semințe de tot felul, arome. Este la alegerea dumneavoastră. Și acum, eu n-am să o fac rulou, am să o strâng așa, să zicem, mai punem un pic de brânză, să zicem tip bocceluță. Asta ce înseamnă? Toate laturile mușchiului le strângem frumos, frumos, frumos așa, le strângem din stânga spre dreapta. Vedeți? Și uitați-vă, ni s-a creat o bocceluță. Vedeți? Am să o strâng de aici de guler, da? În așa fel încât ea să rămână puțin în picioare. Vedeți? Haideți să vedem și pe cameră, frumos. Nu este greu de realizat. Și acum, o vom introduce la cuptor. Ca să o introducem, trebuie să o prindem cumva, să o legăm, ca ea să rămână în forma noastră dorită. Să luăm folie de aici și continuăm. Luăm becanul, îi dăm puțin partea cu șoricul jos și realizăm niște fâșii. Haideți să mai tăiem una. Partea cu șoricul la fel o să o îndepărtăm, după care vom crea câteva fâșii. Ce înseamnă acum? Uitați-vă cu atenție, da? Așezăm una așa, una invers și cealaltă așa. Asta dacă este puțin rupt o înlocuim. Nu e nicio problemă, că avem unde să o folosim. Bun. Bocceluța o așezăm pe mijloc. Da? Iar toate fâșiile de bacon le vom ridica în sus. Nu este greu, poate vi se pare greu de realizat, dar este foarte, foarte ușor. Da? Cu ajutorul unui cuțit o să lipim toate părțile. Bun. Iar acum, cu o fâșie, îi formăm acel guler care o va susține. De jur împrejur, o strângem, după care îi formăm patul și o modelăm cu mâna. Iar acum, cu ajutorul a două scobitori, sau ca să fiți siguri, puteți folosi chiar 3. Da? Și am format o bocceluță din mușchi de porc. Acum ne pregătim ușor, ușor. Între timp ne mai uităm și la piureu. Fierbe foarte bine. Aici vom adăuga un mic cubuleț de unt în tigaie. De ce punem puțin unt? Pentru că mușchi este fad. Între timp am încins cuptorul la 140 de grade. Adăugăm bocceluța și mergem la cuptor.
da? Reglăm la 140 de grade, timp de 14, între 12 și 14 minute, în funcție de cuptorul pe care îl aveți. Și acum vom continua cu roșia, pe care o vom umple cu acest piureu deosebit. O tăiem puțin de aici, iar capacul de deasupra o să-l păstrăm ca și... Îi scoatem casa seminală. Ușor, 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 da? Fără să o rupem. Iar între timp o să punem apă la fiert cu puțină sare. Iar când apa dă în clocot, o să opărim rapid roșia. Apa a început să clocotească, roșia am curățat-o, o adăugăm în apă rapid, 1 minut, 2. Între timp am pregătit un bol cu gheață în care vom scoate roșia pentru a-i stopa fierberea. Gata? Îi luăm și căpăcelul, pentru că căpăcelul va fi un element decorativ. Da? Îi stopăm efectiv fierberea, pentru că este păcat. Piureul l-am lăsat puțin la răcit, iar acum vom finaliza preparatul. Să pregătim o farfurie. Între timp să mergem la cuptor să scoatem, să vedem ce a ieșit, că nu știm. Da? Ia uitați-vă ce frumusețe! Pregătim farfuria între timp, da? Sosul barbecue îl așezăm cu ajutorul unui poș cât mai estetic, după care așezăm mușchiulețul de porc. Separat vom așeza roșia, pe care o vom tăia puțin ca să arate cât mai estetic. Iar cu ajutorul unui poș vom umple roșia. Așa. Așa. Acum să venim cu elemente decorative, cu verdețuri proaspete. Să punem puțin pătrunjel. Pătrunjel proaspăt fresh. Puțin rozmarin. Ca și elemente decorative, bineînțeles că la acest mușchiuleț de porc nu se poate fără puțin ardei iute. Da? Asezonăm cu 2-3 boabe de mazăre și 2-3 boabe de porumb. Vă urez poftă bună! Dacă v-a plăcut acest preparat, nu uitați să dați like, share și subscribe. Pentru mai multe informații legate de rețete, le găsiți în descrierea videoclipului.